O preasfântă născătoare de Dumnezeu, Fecioară stăpână, ceea ce ești mai înaltă și mai presus decât îngerii și arhanghelii, și mai cinstită decât toată făptura, mirarea cea mare a îngerilor, propovăduirea prorocilor, podoaba cea aleasă a arhanghelilor, întărirea cea tare a mucenicilor, lauda cea preamărită a apostolilor, povățuitoarea cea tare a călugărilor, înfrânarea cea tare a postitorilor, curăția și slava fecioarelor, veselia cea lină a maicilor, înțelepciunea și învățătura pruncilor, cârmuitoarea săracilor și a văduvelor, îmbrăcăminte celor goi, sănătate celor bolnavi, izbăvire celor robiți, liniștea celor de pe mare, liman bun celor înviforați, povățuitoarea neostenită celor rătăciți, mergere ușoară celor călători, odihnă bună celor osteniți, acoperământ și scăpare celor asupriți, nădejde celor fără de nădejde, ajutătoarea celor lipsiți, celor săraci bogăție neîmpuținată, celor întristați de-a pururea mângâiere, celor pe care nu iubește nimeni iubire cu smerenie, celor păcătoși mântuire către Dumnezeu, tuturor creștinilor ofrutitoare tare, ajutătoare nebiruită și folositoare. Prin tine cel nevăzut s-a făcut văzut, pentru care aducem rugăciune ție, noi robii tăi, Doamna noastră. O prea milostivă împărăteasa luminii celei înțelegătoare și prea mărită, care ai născut pe împăratul nostru, Hristos Dumnezeu, cel ce dă viață tuturor, ceea ce slăvită de cetele cerești, minte îngerească, stea cu totul luminoasă și mai sfântă decât toți sfinții. Împărăteasa împăraților, stăpâna tuturor făpturilor, fecioară încuviințată de Dumnezeu, mireasă nestricată, palat al preasfântului Duh, tron de foc al împăratului celui nevăzut, chivot ceresc, purtător al cuvântului lui Dumnezeu, căruța cea în chipul focului, odihna Dumnezeului celui viu, zămislirea negrăită a trupului lui Hristos, cuibul vulturului ceresc, turtureaua cea cu bună glăsuire, porumbița cea prea bună, lină și fără de răutate. Maică iubitoare de fii, adâncul milelor, picătura care risipești mânia lui Dumnezeu, adâncimea cea nemăsurată, taina cea negrăită, minunea cea neștiută, minune nespusă. Biserică nefăcută de mână omenească a însuși împăratului tuturor veacurilor, tămâia cea cu bun miros, veșmânt cinstit, porfiră de Dumnezeu țesută, rai sufletesc, odrasla pomului celui de viață purcător, floarea cea prea frumoasă care a înflorit nouă veselia cerească, strugurele mântuirii noastre, paharul împăratului ceresc, pentru care s-a adres de la Duhul Sfânt vinul harului celui neîmpuținat. Solitoarea legii, începătura credinței celei adevărate a lui Hristos, turnul cel neclintit, pierirea ereticilor, sabia mâniei lui Dumnezeu împotriva tuturor celor nelegiuiți, îngrozire diavolilor, biruință în războaie, păzitoarea adevărată tuturor creștinilor și lumii încredințată mântuire. O, întru tot milostivă Doamnă Fecioară, stăpână născătoare de Dumnezeu, auzi-ne pe noi, cei ce ne rugăm ție, și arată mila ta poporului drept credincios. Roagă pe Fiul tău să ne izbăvească de tot răul și păzește locașul acesta și toate orașele și satele creștinești și tot poporul cel binecredincios, care scapă la tine și cheamă numele tău cel sfânt de toate năpastele,
de boală, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de venirea altor neamuri asupra noastră și de războiul cel dintre noi, de toate durerile și tot necazul. Ca să nu fie împuținați robii tăi nici cu răni, nici cu îngrozire, nici cu moarte, nici cu dreapta mânia lui Dumnezeu, ce îi păzește și îi mântuiește cu mila ta, Doamnă, ceea ce te rogi pentru noi și pentru buna întocmire a văzducului, spre vremea aducătoare de roadele cele de folos, pe care le dăruiești nouă. Izbăvește, ridică și miluiește din toate nevoile, Stăpână prea milostivă, născătoare de Dumnezeu prea lăudată, pe cei ce sunt în primejdie, adu-ți aminte de robii tăi și nu trece cu vederea lacrimile și suspinarea lor. Cine înnoiește pe noi cu bunătatea ta, ca să ne mângâiem cu mulțumire, aflându-te pe tine ajutătoare. Milostivește-te, Doamnă prea curată, spre ajutorul poporului celui binecredincios. Nădejdea noastră adună pe cele risipite, pe cei rătăciți pe cale povățuiește-i, pe cei căzuți de la dreapta credință, iarăși la credință întoarce, pe cei bătrâni sprijinește-i, pe cei tineri îi învață, pe prunci hrănește și preamărește pe cei ce te preamăresc, dar mai ales păzește sfântă biserica Fiului Tău și o ferește într-o lungime de zile. O milostivă și preandurată, împărăteasa cerului și a pământului, născătoare de Dumnezeu, pururea Fecioară, miluiește cu mijlocirea Ta poporul drept credincios și toată drept credincioasa creștinătate. Păzește-o sub acoperământul milei Tale, apără-o pe ea cu cinstitul Tău acoperământ și roagă pe Hristos, Dumnezeul nostru, pe care mai presus de fire L-a întrupat, să ne încingă pe noi cu puterea de sus, ca să ne putem apăra împotriva vrăjmașilor ce se luptă împotriva noastră. Caută spre noi toți cu folosința Ta cea prea milostivă. Ridică-ne pe noi din adâncul păcatelor și ne luminează ochii inimii spre căutarea mântuirii. Milostivă fii nouă aici, iar la înfricoșătoarea judecată pe Fiul Tău pentru noi roagă-L. Pe cei care s-au mutat într-o dreapta credință din această viață în cea veșnică, împreună cu îngerii, cu arhanghelii și cu toți sfinții, împărtășește-i ca să stea de-a dreapta Fiului Tău și Dumnezeu. Și prin rugăciunea Ta, învrednicește pe toți ortodoxii creștini să viețuiască cu Hristos și cu bucurie în locașurile îngerești să se desfăteze. Că Tu ești, Doamnă, slava celor cerești și ajutătoarea pământenilor. Tu ești nădejdea și folositoarea tuturor celor ce aleargă la Tine și cer ajutorul Tău cel Sfânt. Tu ești rugătoarea cea fierbinte către Fiul Tău și Dumnezeul nostru, că rugăciunile Maicii mult pot spre îmblânzirea Stăpânului. Și cu a Ta mijlocire îndrăznim să ne apropiem de Sfântul Altar, de harul preasfintelor și de viață făcătoarelor taine, deși suntem nevrednici. Pentru aceea și pe icoană văzând chipul Tău, cel întru tot cinstit, și pe cel atoțiitor cu mâna ținând, ne bucurăm noi păcătoși și, cu umilință căzând, pe acesta cu dragoste și cu frică îl sărutăm. Așteptând, Doamnă, prin Sfintele și de Dumnezeu primitele Tale rugăciuni, să ajungem la cele cerești ale vieții, cele fără de sfârșit, și să stăm fără de rușine în ziua judecății de-a dreapta Fiului Tău și Dumnezeului nostru, slăvindu-L pe El împreună cu Cel fără de început.